Asta e partea a doua. Deci pe aici am fost. Și acum mergem sus. Foarte interesant. Acum mergem sus. Da, asta de sus. Pe boschetarul ăla. Cred că ne-au văzut deja. Hai, du-te. Nu știu. Deci, iau, Uitați. De aici suntem altundeva. Și tot exact aceleași structuri. nici... Hai și în camera asta, uite. Și niște pereți de... Mă, haideți aici ceva. Hai și în camera asta, uite. Interfon, ce de bine. Nu, interfon. Da. Hai că... Nu știu de ce pot să mă Ia, zic. mă, porumbel. Bravo. Nu l-am văzut. A, bă, n-are. Tailandez. Ha, ce copil prost. Era să Era să Aici și acolo mai e o sticlă. Sigur nu mă vede toată lumea aici. Marcăm unul? Nu. Unu. Unu. Oricum avem o grămadă de coborât până acum. Așa că... E mult. Urcăm? Scrie să văd dacă se uite cineva. Gata, urcăm? Hai după mine. Sfârșit ceva nou. Am găsit o sălită mare. Hai cu mine. Sticle de brelandez. Vitamine. Vitamine. Să țin în formă, băieții. Deci o grămadă de sticle de brelandez. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Brelandez. Așa că mai este o grămadă. Ce să le Se droghează cu brelandezul. Nu știu cum să pun așa. Cum Ia, e? ăsta. Alcool V26. Nu, ce te uiți așa. Ai văzut Marta? Bă, hai dați aici să vedeți. Deci o grămadă de sticle de brelandez. S-a drogat, nu știu. O grămadă de sticle de brelandez și salteaua. Și aici mergem în partea cealaltă. Haideți. Haideți. Spirit. What the f... Ați mai văzut Spirit Mona la sticlă de sticlă? Foarte. Ce te spune? Ai de băut?
Deci, e chiar... Ui, cine e asta? Ca un tine. Cu cine e acolo? O să Oh, salut! A, nu Cine e de aici? o cameră. Ciudată. Eu păr, a pus și capul. Uite că te rugit rău. Uite ce rău e pachetul. Uite așa Ce arată. să faci? Uite că se duce până în... Uite. Deci, aici ai un pistol cu apă. Oh, foarte fain. Irlandez. Uite că faci de pe rând. Oh, ce are așa? Mai multe sticlă de irlandez. Păi, n-am de insultanță. Și piston multe. Ce mă? Energizante. Mașină să... Cum se vede? Și cam atâta până acum. Oricum, mai îs o grămadă de etaje până sus. Mai urcăm unul? Mai stai până sus? Nu vreți să mai urcăm? Partea a doua, a treia? O mie de followeri. Nu mă rog, nimic. Mergem în jos? Gata? Bă, în jos, nu pot să stau. Poftim? Deci merem în jos, nu? E scumpicat. Mai filmat odată ăsta? Pe acum suntem mai aproape, nu? Dacă vine poliția, acum am pus-o grav. Că nu avem voie să intrăm. Și revenim de jos. Deci am venit jos și acum să mă bag la subsol. Să văd ce e aici. O grămadă de gunoaie. Vii? Este care ce merge încolo. Încolo. Nu vii? A, zgunoaie acolo. Nu avem ce să vedem.